Salutare și bine v-am regăsit la primul meu videoclip. Și da. Și da, frate, și atât o de bine. Băi, Cristi Regele 2025. Cum adică primul tău videoclip? Cum adică ți-ai șters canalul? Cum adică? Este și mai interesant. Adică astăzi, cred că ceva timp, am deschis canalul secundar, care se numește Cristi Regele 2.0, cum ar fi de spus, adică pe canalul ăsta o să postăm Roblox, adică, da. Posting puțin niciodată, dar nu contează, băi, fraților, adică, da. Și da. Adică astăzi o să facem parcurs, cum se vede aici, băi, fraților, adică, da. Și este prima oară care facem canalul secundar, cum se vede aici, pentru că o să fie cineva abonat pe canalul ăsta secundar, care se numește Cristi Regele 2.0, cum ar fi de spus și da. Și da, și am pus poza asta cu ce trebuie și poate ce-am spus. Da, nu contează, ok. Da, am pus imaginea asta cu ce trebuie și da. Pentru prima oară care am făcut canalul secundar o să facem parcurs, da, fraților, și da, ați auzit bine și da. Și așa că dacă mă vrei să facem toate de parcursul ăsta, cum ar fi de spus, și deci prima oară, adică pe canalul secundar o să postăm Roblox, cum ar fi de spus, și pe canalul principal o să postăm Minecraft, cum se vede aici. Tu știi că sunt un Cristi Regele 2020 și sper să am și eu câteva abonați sau ceva și da. Știi ce aveți de făcut? Trebuie să apăsați pe butonul și de like dacă mă vreți să faci episoade, un subscribe cu pățel și mutat ca să fie bine, să nu fie rău, și poate roșii și să strige câteva abonați, cum ar fi de spus, măcar 1, 2, 3, 4, nu știu câte, măcar 10 abonați sau nu știu câte o să avem abonați și da. Deci, pentru videoclipul ăsta, adică pentru canalul secundar, o să facem parcurs. Da, fraților, adică stăm și noi câteva puțin și facem așa și mai și vorbim, adică da. Și haideți să trecem la treabă, bă, fraților, și haideți să începem și noi un parcurs ăsta frumos, cum se vede aici și da. Băi, fraților, eu am început acum un canal secundar care încep să postez aici, știi ce zic? Ok, deci hai să facem noi aici niște parcurs, cum se vede aici. Și bă, și dacă mai doriți să mai facem încă episoade de Roblox, pentru că este primul videoclip care am deschis un canal secundar. Și pe canalul principal o să postez Minecraft, știi că v-am zis, ok? Ca să vă amintiți cum să zice, ok. Știi, și am zis să postăm și noi niște Roblox pe canalul secundar și pe canalul principal o să postăm Minecraft, știi ce vreau să zic? Ok. Deci, hai să sărim aici frumos, ok, așa, boink, uite, vedeți, am învățat mult să joc parcurs, știi ce zic? Uite și pe parcursul ăsta, boink, uitați și vă și pe astea, ok, boink. Și pă, și dacă mai doriți să mai facem încă episoade de Roblox sau ceva, pentru că știi că este primul videoclip pe canalul secundar care postează Roblox, pentru că și alți youtuberi a făcut, nu? Parcă așa era alți youtuberi, da, ok. Și da, și sper că mai doriți să mai postăm, că pentru că mie place mult să mai postez încă videoclip de Roblox sau ceva, ok. Deci, sărim așa frumos cu ce trebuie aici frumos, ca să fie bine, să nu fie rău, băi, fraților. Deci, pe canalul principal o să postez prima oară Minecraft. Și după ce vin de la școală sau ceva, știi că eu sunt din școală, mamă, ce grea cu școala. Nu se pare că este grea cu școala? Da, mi se pare că este grea cu școala. Oh, stai că am căzut, voi, stai, scuzați. A fost și o mică pauză, cum se vede aici. Și da, haideți să facem aici niște parcuri, cum se vede aici. Pentru că e tare rău parcursul ăsta, n-ai cum să zice, chiar e tare rău parcursul ăsta. Uite, faci și noi aici frumos, ok, boink. Băi! Doamne, de ce pic aici, băi, filo, ce s-a întâmplat aici, ok. Faci și noi aici niște parcuri, băi, ce aici? Ok, haideți să facem niște parcuri, cum se vede aici. Bă, îți bași tot? Mamă. Da, este greu puțin cu parcurile astea, n-ai cum să zice. Mamă.
Sper că aveți și noi câteva abonate, cum se vede aici, adică ca să fie bine să nu fie rău, băi fraților, cum se vede aici. Și bă, și dacă mai doriți să mai postăm ceva zilic, adică nu chiar Roblox, mai postăm și altceva, mai puteți și altceva. Uite, vedeți? Astea sunt greșite, vedeți? Acum trebuie să mergi pe roșu, trebuie să mergi pe albastru și trebuie să mergi pe roșu. Asta este logica, cum se vede aici. Și bă, și mai că de bine să facem un canal secundar, că chiar am nevoie de un canal secundar, pentru că pe canalul principal n-a trebuit să postăm Roblox sau ceva. Bine, am postat Roblox și cred că pe canalul principal, nu, pe canalul secundar o să facem Brookhaven sau ceva. Adică o să postăm Brookhaven sau ceva, sau alte jocuri dacă mai vreți să mai postăm sau ceva. Cred că pe canalul secundar nu prea postez prea mult, dar mi se pare că cam canalul adică canalul principal posteze prea mult sau ceva. Ok. Deci faceți și noi aici frumos niște parcuri frumos ca să iese cu ce trebuie, băi fraților. Adică ca să fie bine, să nu fie rău, nu? Ok. Și da. Și bă, și dacă mai doriți să mai facem încă episod de Roblox sau ceva. Ok, uite, băi. Nu, stai puțin. Uite, acum, uite, vezi, pot să mișu așa cum trebuie, uite, băi. Ok, așa, sărim și noi așa frumos cu ce trebuie, așa, boink, ok, boink, ok. Și da, și, da. Mie îmi place mult să mai fac încă un clip de Roblox sau ceva. Ok, boink. Bă, nu, stai așa, am greșit aici, ok. Da, sărim așa frumos cu ce trebuie, frumos, ok, boink, ok. Da. Asta este parcurul, cum se vede aici, ok, este parcurul ăsta, cum se vede aici. Uite, sărim aici frumos cu ce trebuie, frumos, ok, boink, toate frumos, ok. Parcă era blocul ăsta. Nu, stai, era blocul ăsta, stai așa. Era blocul ăsta galben, ok, frumos. Adică să fie bine, să nu fie rău, băi, fraților. Și bă, și da, și dacă mai doriți să mai facem încă episod de Roblox sau ceva, pentru că mie place mult să facem episodul ăsta. Stai așa puțin. Bă, a murit, asta e, a murit. Bă, dar sunt prea bun la parcurs, n-ai cum să zice, chiar. Bă, hai că sunt bun dacă e. Ok, nicio problemă, încă tot sunt bun la parcurul ăsta, n-ai cum să zice. Ok, faceți și noi frumos aici niște parcuri frumos, ok, boink, ok. Da, asta se numește niște parcuri, băi, frate, uite, sărim aici frumos, ok, boink. Ce zi, bă, am căzut. Ok, sărim și noi așa frumos cu ce trebuie, frumos, ok, boink. Uite, mă, ăsta mi-a trecut. Ce e aici, mă? Uite, aici e America, bă, băiatule, uite aici, ok, boink, ok. Da, hai să continuăm să facem parcurul ăsta. Bă, dar sunt bun jucător de Roblox, adică parcur, pardon. Ce bine, bă, faileu. Uite. Mamă, ți-am fi să faci o schema asta. Cum ar fi să iasă schema asta, olio? Hai puțin. Bine bun, ok. Bă, ce bun sunt la parcur, n-ai cum să-ți duci. Bă, știa că ce bine joc parcurul ăsta, eu de tată. Uite cum sare aici, frumos, ok. Adică sunt jucători de parcur, cum se vede aici. Și poate mai gădim aici, poate postăm și noi ceva pe Roblox, adică pe canalul ăsta pe secundar, asta zic eu. Ok. Ce cum ai murit? Trebuie să sari pe ăsta, uite și tu, trebuie să sari. Uite și tu, ăsta a murit. Bă, dar sunt bun decât alții, pentru că eu sunt jucător de Roblox, adică jucător de parcur, cum ar fi de spus. Adică nu vreau să vă laud sau ceva, dar sunt prea bun la parcur, asta zic eu. Adică iată și tu, tată, cum sare aici. Iată, boink, iată. Adică suntem jucători de Roblox, adică parcur. Așa, uite, stărim și noi aici frumos cu ce trebuie, frumos, ok, boink, iată. Ia uite, tată, cum se vede aici. Da, ok. Și așa, uite, poate să sărim și noi cu ce trebuie aici frumos, ok, boink. Bă, dar e prea bun, sunt regele de pe parcur, n-ai cum să zice. Adică sunt bun jucător de parcur în Roblox, ok. Da, ok, hai să sărim aici frumos cu ce trebuie, frumos, ok, boink, ok. Da, sărim ca o trabolină frumos, ok, boink, uite.
Ce aici, mamă. Shit. Așa, putem să sărim aici cu ce trebuie frumos, ok, boing, ok, frumos, ok. Adică asta se numește Cristi Regele. Hai că te-mi repede parcurul ăsta, hai că nu zic rău sau ceva, ok. Așa, sărim cu ce trebuie frumos, ok, boing, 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 boing. Bă, dar sunt prea bun la parcur, bă, băiatul, ia-te și tu, deci pe asta, ia-te. Mamă, ce reși sunt, mamă! Bă, ce bun sunt la parcur, ia-te, tată, ce bun sunt la parcur, ia-te. Iată că mai am de terminat parcurul ăsta, cred că nu e așa mult să termin parcurul ăsta, ia-te, tată. Uite și pe asta, ia-te, boink, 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 boink. Bă, ce bun sunt la parcur, n-ai cum! Mamă, e tare videoclipul ăsta. Nu, adică parcur, scuze. Adică e tare și videoclipul ăsta. Uite și pe asta, uite, boink, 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 opa, boink, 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 boink. Bă, dar sunt prea bun la parcur, mamă. Uite, tati, uite și pe asta, uite, boink, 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 boink. Oh, stai, aici am risc, uite, hai că fac din nou, uite. Bă! Stai așa puțin, stai că nu merge așa, stai așa puțin, uite, stai așa frumos, uite, boink, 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 boink. Bă! Îți bagi loc, uite, mai bine stai așa, uite, boink, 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 boink. Vezi ce bun sunt la parcurul ăsta? Uite, hai să vedem ce faci, cum faci ăsta. A, pe regi, uite și tu, pot să fac și eu așa, uite, vezi? Uite, boink, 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 ia uite aici. Deci dăm acceptul, stai așa. Uite, sărești și noi frumos, stai aici cu ce trebuie, ok, boink, boink. Bă, dar când mai am determinat acest parcur? Nu știu, scris în un comentariu unde să termin și eu acest parcurs ăsta. Mamă, ce aici? Ok, sărim aici cu ce trebuie frumos, ca să fie bine, să nu fie rău. Hai că nu e rău parcurul ăsta, n-ai cum să zici, chiar e tare parcurul ăsta, uite, hai că să și noi pe ăsta frumos, ok, boink, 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 boink. Bă, sunt prea bun, n-ai cum, bă, îți bagi jos, ăsta îți bagi jos de mine, n-ai cum să zici, fai, leu, ce se întâmplă aici. Da, frate, și dacă m-ați vrut să mai postez încă episoade de Roblox sau ceva, pentru că pe canalul secundar s-ar putea să vă sper pe canalul secundar, dar trebuie să vă abonați, că încă am abonat sau ceva, sau nu contează, ok? Tiribomba! Bun, ia-te, tată! Ok, oare când mai am să termin parcurul ăsta? Cred că mai am puțin sau nu știu. Ok, da, hai să termin frumos aici niște parcururi frumos, ok, boink, boink, ok. Adică este cu ce trebuie, băi, frate, uite și tu cum sare aici. Mamă, ce tare parcurs ăsta. Bă, dar chiar sunt bun la jucător de parcurs, n-ai cum, sunt regele pe parcurs, mamă. Ok, deci hai să sărim și noi pasă. Băi! Uite și tu ce am făcut aici. Mamă, ce regi sunt. Adică regii, adică sunt regele la parcurs, cum se zice. Ok, hai să sărim frumos aici, ok, boink. Boink, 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 boink. Bă, dar sunt prea bun, bă, n-ai cum. Bă, sunt prea bun. Uite și tu, fratelor, uite. Uite, boink. Oh! Ah! Bă, ce bun sunt, bă, uite. Uite și pe asta, uite și pe asta, uite și pe asta, uite și pe asta, uite. Bă, bă, aici am căzut, nicio problemă. Dă-te, bă, din fața mea, mamă. Uite și tu, ăsta se facă în fața mea, ia uite. Uite, tată. Bă, ce bun sunt la parcurs, bă! Mamă! Bă, dar parcursul ăsta este pe nota 10, n-ai cum să joci. Uite. Nu, am căzut. De ce? Cred că și poți să și mergi. Sau. Boink, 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 boink,